Be sharp, be present, be focused. And now be present! Probabil ai observat și tu ca și mine că dragii noștri oameni de lângă, apropiații noștri și-au modificat ceea ce se numește structura lor fizică planetară de când au început să consume ceea ce este foarte aproape și rapid și confortabil în faimoaselor reședințe de la oraș. Orientarea acestor oameni este, mai ales orientarea fizică, este incredibil de pufoasă sau, cum spun aici americanii, este fluffy și te invit în acest mini scurt film pentru tine să afli de ce. Ei, nemai având acces la mediu, la împământare, la aer curat, la vegetale și la animale crescute organic în natură, omul cu acest aspect contemporan plăcut, dar artificial mirosind a Gucci, și-a însușit cumva pe dinăuntru, fără voia lui, un mediu prielnic pentru ceea ce se numește microorganism cu aspect și structură parazitară și vierminoasă, tocmai din cauza accesului pe care îl are la produsele care le mențin din magazine cât de cât pe o linie de plutire, fără să aibă energie creativă, fără să aibă putere de determinare la ceea ce numește el viață. You must do better. Această minunată structură, minunată creatură după chipul și asemănarea nemărginirii sale a lui Dumnezeu, a ajuns din nefericire astăzi să nu mai depună niciun fel de efort, trudă sau transpirație, nici măcar să mai pregătească hrana în avans, nici să mai pună o plantă sau o cafea de seara pentru dimineața să o consume caldă, și el alege aproape în fiecare zi această cafea sau băutură sau hrană arsă complet din multiplelor restaurante și cafenele, care îi servesc mai mult mirosul și efectul și nu viața cu săruri și minerale esențiale ei. Și acești oameni cam asta fac pe aici, în toată lumea. Această lipsă de planificare, care cumva la mintea copiilor este justificată cel mai ușor de lipsa lor de structură biologic-neuronală din creierul lor, deci nu mai pot să gândească, să plănuiască. Confortul astăzi este orientat ca omul să aibă acces rapid la un click distanță la orice, la colțul blocului, și astfel caută rapid să rezolve orice și ulterior să aibă timp să lucreze, iar cu banii câștigați să se ocupe de aceleași lucruri obișnuite, toxice, poluare, praf, zgomot, gudron, alimentație scăzută deficitară, chimice, sperând cu foarte multă putere în el însuși că undeva, cândva, o să aibă accesul prin banii câștigați care mai rămân să facă o vacanță undeva prin Mauritius, întorcându-se de fapt doar așa cu un chef făcut pe acolo sau cu o noapte amoroasă sau cu niște poze făcute și nu va merge să facă o schimbare drastică pentru organismul său pluricelular cu potențial divin. Și astfel, dragii mei prieteni, astfel de potențiale servitori la creația divină au foarte multe trepte de urcat în scara lor evolutivă și nu prea caută să se gândească sau să lucreze pentru asta. Acum, în cazul nostru, în cazul în care tu observi la tine că vii seara acasă de la muncă după o zi în care ai muncit și vrei să te detensionezi de la stresul de peste zi, de la lucrurile făcute din ritmul cotidian și te duci la un pahar de vin sau la un serial pe Netflix sau iei masa în fața unui podcast și de fapt ești pierdut acolo și după aștepți ora de culcare, atunci rogu-te așa cu mâna pe inimă, mai evaluează-te odată. Pentru că vei descoperi că tensiunea nu iese din corp, ea este doar astupată, iar în ani această tensiune produce aglomerare de nervi din cauza faptului că se adună în corp și astfel începe să ne sară muștarul în timp cam de la orice situație negativă din afară. Și astfel începe stagnarea și degradarea pe care aș evita să nu ajungem la ea. Sănătatea omului știm că ea constă în acțiune și în muncă și ori face muncă pentru alții, ori pentru prieteni, pentru comunitate, pentru blog sau orice altfel de muncă contributivă, pentru că știm că ea va elimina tensiunea fizică prin câștig emoțional și sufletesc și astfel această agresivitate și tensiunea adunată în corp va fi eliminată și contribuția noastră va fi remunerată în planul subtil și divin. Acum vreau să te rog pe tine să scrii activitățile pe care tu le faci contributive ca să ne dai și nouă idei la ce să facem mai departe în comunitate, cum să contribuim și noi mai ușor altora. That is your purpose in life.
În ultimul rând, invitația mea pentru tine este să îți reamintești constant că ceea ce ai tu de făcut aici, pe această planetă, nu este tot timpul pentru ceilalți, ci este ceea ce iese din și prin tine pentru ceilalți. Și acele aripi care se creează prin munca ta contributivă, acele aripi sacre, se construiesc intrinsec pe ele însele prin faptul că tu acționezi și muncești în partea ta contributivă. Eu îți mulțumesc pentru ceea ce vei face, să-ți fie de mare bine.